Mami. Hai, vine și vorbește cu mami. Hai, vine și vorbește aici aproape. Dar cu ce te îmbrăca, mami? Haine. Cu haine? Haine. Spune fustiță. Cuțită. Ia să vadă, mami, ce ai în picioare? Ce-s alea, mama? Pipi. Cizme. Ce-s? Dar vorbește mai tare. Cinci. Șamleței ai? Ia să vadă, mami, ia. Wow! Și fustiță? Ia ridic în picioare să te vadă, mami. Wow, mama! Ia întoarce-te să te vadă, mămică. Vai, mama, ce frumoasă ești. Dar cum ești tu, mama? Cum? Și ce ești tu? Da?